Am revenit în partea a doua a emisiunii cu domnul Florin Lazar, tânăr teolog, absolvent de master la Cluj de Teologie. Discutam în prima parte despre înțelepciune și am ajuns la concluzia că aceasta o poate avea omul doar în raport cu Dumnezeu. Și aminteați tot în prima parte despre acel capitol din Pildele lui Solomon, capitolul 9, în care înțelepciunea își face ospăț și cheamă pe toți oamenii neînțelepți să se înțelepțească, spunând că este o prefigurare a Euharistiei. Sfintei Euharistii, exact. Astăzi în biserică vedem că începe să crească numărul tinerilor, mai ales a copiilor, care merg să se împărtășească la liturghie. Acum v-aș întreba câți dintre ei înțeleg ceea ce se întâmplă sau cât este de important dacă ei înțeleg cu adevărat ceea ce se întâmplă acolo. După cum spuneam și în prima parte, Solomon, în momentul în care a cerut acea înțelepciune, el a fost foarte tânăr. Însă a fost conștient de faptul că este important ajutorul lui Dumnezeu pentru a face un lucru bun, pentru a fi, de fapt, imitator de Dumnezeu. Dumnezeu făcându-le toate bune foarte. Și în momentul în care noi am primit această taină a Sfintei Euharistii de la Hristos, acesta ne-a spus, aceasta să o faceți într-o pomenirea mea. Ei bine, Hristos prin întrupare ne-a arătat că toate aceste virtuți, între care cea dintâi este înțelepciunea, cea mai importantă, a fost prezentă în El, în chip desăvârșit. Și tocmai prin împărtășirea de Hristos, noi dobândim toate aceste daruri și nu numai că le dobândim. Dobândirea, de fapt, se face prin botez. Prin taina Sfântului Botez, unită cu taina mirungerii, care acestea două sunt înainte de ce? De împărtășanie. Observăm această legătură între acestea trei, pentru că imediat după intrarea în creștinism, obținem darul prin mirungere și după aceea primim, de fapt, prin Euharistie, activarea acestor daruri, făcându-le lucrătoare și omul având, de fapt, un început bun pe calea spre mântuire. Am observat că dacă omul nu este conștient, mulți dintre creștinii din ziua de astăzi spun că nu se cuvine ca pruncul să fie botezat pentru că nu este conștient. Nu este bine să fie împărtășit pentru că nu știe ce este acolo. Nu, dar noi trebuie să nu uităm un lucru foarte important. Și anume, acel copil nu are voie. Deci noi, din punct de vedere moral, suntem responsabili de creșterea acestuia, suntem responsabili de drumul pe care acesta îl face spre mântuire. Dumnezeu a dat rațiunea omului încă de la naștere. E bine, dacă omul are această rațiune în el, aceasta trebuie activată. Observăm că copilul mic, din primele sale luni de viață, este ca și un aspirator de informație, da? Un imitator al părinților. Ei bine, prin acest lucru, noi trebuie să înțelegem faptul că părintele acela, prin creșterea copilului împreună cu Hristos, îi oferă, de fapt, un drum bun, un drum pe calea mântuirii, încă de la cel mai fragede vârste. Pruncul nu înțelege multe în primii ani de viață și totuși părinții îl obligă să facă acele lucruri. Nu înțelege de ce este important în mâncare, spre exemplu, sau nu înțelege de ce este important să participe la activitățile de la grădiniță sau de ce este important să meargă la școală. Și totuși noi, ca părinți, îi obligăm pe copii să facă același lucru. Dar atunci când vine vorba de biserică, de manifestarea credinței, pur și simplu nu îi mai obligăm pe copii. Adică avem așa o atitudine oarecare de lăsătoare. De ce? Problema apare în biserica cea mică a familiei. În momentul în care acea familie, adică soțul și soția, au fost crescuți într-un cadru creștin, duși la biserică
și au înțeles importanța bisericii, atunci automat și ei vor face la fel cu copiii lor. De ce? Pentru că orice părinte vrea binele copilului său. Și în momentul în care noi nu înțelegem de fapt ceea ce se întâmplă la biserică, atunci, bineînțeles, spunem, copilul meu este bine să fie acasă, este protejat, nu-l duc acolo unde e lume multă, este aglomerație și mai bine îl las acasă. Dar aceasta este o greșeală. Din ce cauză? Pentru că, de fapt, noi nu mai arătăm devotament față de Hristos și acest lucru apare și din cauza că suntem superficiali de multe ori, noi oamenii. Mergem la biserică pentru că ne place că avem scaun. Mergem la biserică pentru că ne place vocea preotului. Dar uităm lucrul cel mai important. Taina Sfintei Euharistii. Hristos, adevărat, real, acolo, care ni se împărtășește și prin împărtășanie noi, de fapt, dobândim o mare virtute a înțelepciunii și avem astfel un drum deschis, mai aproape de mântuire. Folosim și un termen, am observat că îl folosim cu destul de mare lejeritate. Am participat la Sfânta Liturghie. De fapt, noi asistăm la Sfânta Liturghie, pentru că participarea presupune și aportul tău. Adică, efectiv, să mergem să ne împărtășim. Abia atunci când ne împărtășim la Sfânta Liturghie putem spune că participăm. Dar se pare că cei mai mulți dintre noi doar asistăm la Sfânta Liturghie. Adică suntem așa spectatori într-un cadru duminical, atâta că nu aplaudăm, mergem acasă liniștiți că am participat și am asistat și am fost acolo. După părerea mea, există două aspecte ale acestei participări active în cadrul Sfintei Liturghii. În primul rând, da, principalul scop este împărtășania, ori a noastră, ori a copiilor, mai ales că copiii sub 7 ani au voie să se împărtășească fără să se spovedească. Dar mai există și celălalt aspect al participării prin slujba, prin partea cuvântului, prin cherigma, de fapt. Pentru că omul, participând la slujbă, dând răspunsurile, odată cu cântărețul bisericii, acesta participă activ, cel puțin cu sufletul. Și tradiția bisericii spune că dacă omul nu se împărtășește, dar totuși participă și este cu gândul la slujba aceea, îngerul său păzitor este cel care se împărtășește în altar. Și totuși, chiar dacă noi nu conștientizăm importanța Euharistiei pentru viața noastră, iată că facem un bine celui care ne protejează și celui care este alături de noi în chip nevăzut, adică îngerului nostru păzitor. Deci ziceți că este foarte important să fim acolo în biserică. Să fim conștienți, să fim prezenți în biserică, dar și conștienți, nu doar cu trupul. Deci și cu sufletul să fim acolo la slujba. Adică să nu împlinim doar o tradiție de familie sau de neam, da, sau o tradiție moștenită de la vecini, că vecinul merge la biserică duminică, mă duc și eu ca să fiu acolo împreună cu comunitatea și așa mai departe. Exact. Revenim la importanța împărtășaniei copiilor. O mamă și-a adus copilul la împărtășit și acesta, neștiind ce se întâmplă, nu a vrut să ia împărtășanie de la preot. În cadrul aceeași liturghii, o altă mamă și-a adus copilul la împărtășit, dar înainte de a-l împărtăși pe copil, s-a împărtășit ea. Copilul, văzându-o, a acceptat mult mai ușor această împărtășanie. Categoric. Exact cum spuneam și înainte, copilul imită de fapt ceea ce vede de la părinți. Și în momentul în care vede că părintele se împărtășește, are această siguranță infantilă, dar totuși este o judecată, cum că este bine ceea ce face mama, trebuie să fac și eu. Tocmai de aceea este importantă această perioadă, de la naștere până la 7 ani, de a-l învăța, de a dobândi aceste deprinderi bune pentru viața acelui copil din punct de vedere bisericesc și creștin până la urmă. Pentru că în momentul în care ajunge la vârsta de 2-3 ani și merge singur, și eu am văzut în biserica unde cânt, Biserica Sfântul Nicolae din Zalău, faptul că vin copiii singuri să se împărtășească, vin cu drag la ospățul
pe care îl dă Hristos și este important ca și după această vârstă de 7 ani Să rămână cu acest obicei. copilul să rămână cu acest obicei și este mult mai ușor, mai ales că vedem, știm cu toții, copiii sunt niște persoane cărora le place să povestească mult. Și chiar și să își spună prostiile lor. Deci în momentul în care ar trebui să meargă să se spovedească, la 7 ani, la 8 ani, la 9 ani, nu cred că ar fi o problemă pentru ei să-și spună păcatele, exact, să-și spună păcatele cu părere de rău și sincer către acel preot. Da, unui copil îi pare rău atunci când greșește și dacă este susținut să-și îndrepte greșeala, el o recunoaște și învață că nu mai trebuie să o facă. Da. Sunteți tânăr, timpul este scurt și am mai discutat de această problemă, dar sunteți unul dintre teologii tineri ai Sălajului și mă bucur de faptul că ați abordat o temă atât de interesantă în dizertația de masterat, dar aș vrea să vă pun o întrebare mai personală. Care este rolul tinerilor ca dumneavoastră în biserică? Am început cu această întrebare, o oarecare forma ei, nu am detaliat, dar aș vrea acum, efectiv, unde vedeți că tinerii au loc în biserică astăzi sau cum credeți că am putea să-i aducem pe tineri și să-i ținem în biserică făcându-i activi? În primul rând, tinerii, cum sunt eu, sau care studiază teologia și îmbină această formă de inteligență a studiului cu înțelepciunea, adică prin rugăciune, prin post, prin participare la Sfintele Slujbe, observăm că aceștia au un alt comportament în viața reală. Și acesta este văzut, iese în evidență pentru ceilalți tineri. Eu cred că rolul nostru al tinerilor din cadrul bisericii este să fim un bun exemplu pentru ceilalți. În momentul în care toată lumea se lovește de greutăți, de supărări, mass media, de fapt, majoritatea emisiunilor de scandal, vedem că propagă, de fapt, o tulburare interioară și vor să scoată pe Dumnezeu cu totul din cadrul vieții omului. Discutam duminica trecută cu părintele director Ionuț Pop despre educația religioasă și locul ei în școală și ajungeam tot la această concluzie că Dumnezeu este tot mai marginalizat în societate și mai mult decât atât, oamenii nu-L marginalizează pe Dumnezeu doar în viața lor, ci luptă să-L marginalizeze pe Dumnezeu și în viața celorlalți, aceia care încă mai sunt cu Dumnezeu. Da. Și tocmai de aceea este nevoie de munca noastră a tinerilor, tocmai pentru a arăta că biserica este bună, de a arăta că înțelepciunea pe care o dobândim prin taina Sfintei Euharistii ne face mai liniștiți, ne face mai încrezători și mai mult decât atât. Avem credință cum că nu totul se termină aici, în viața aceasta. Și avem, spre exemplu, Liga Tinerilor Creștini Ortodoxi. Avem la Cluj, spre exemplu, sau în aproape toate localitățile mari din țară, avem Asociația Studenților Creștini Ortodoxi. Aici se vede, de fapt, munca tinerilor. Aici se vede, de fapt, ceea ce încercăm noi să arătăm lumii. Că se poate trăi frumos și nu este nevoie doar să mergem pe principiul să moară capra vecinului. Deci este foarte important ca prin această înțelepciune noi să arătăm tuturor că suntem pe drumul cel bun spre o viață liniștită, spre o viață mai aproape de Dumnezeu și de Hristos, care, dacă s-a coborât din cer, Fiul lui Dumnezeu s-a făcut om pentru noi, a pătimit, a murit și a înviat pentru noi, mai mult decât atât, noi suntem datori față de Dumnezeu. Din punct de vedere moral, suntem datori și să participăm la Sfintele Slujbe și să trăim o viață religioasă în această lume. Cum ați vedea dumneavoastră o modalitate sau câteva exemple prin care să
atragem și alți tineri în biserică. Pentru că nu toți cei care sunt botezați și participă în viața bisericii. Pe aceia care s-au îndepărtat din diverse motive. Este nevoie de modalități prin care acel creștin să se simtă activ, să se simtă membru activ al bisericii și care să vină cu drag la biserică, nu să vină ca la un film. Cum spuneați dumneavoastră, foarte multe familii vin și nu înțeleg ce se întâmplă acolo. Asta arată de fapt importanța și a catehizării pe care trebuie să o facă preotul, o catehizare atât prin predică, cât și prin comportamentul său în afara bisericii, ca locaș de cult, dar mai mult decât atât, prin implicarea acestor tineri. Am fost în multe biserici în care am văzut tineri până la 14-15 ani mergând în altar lângă preot. Ei se simt sunt mult mai interesați în momentul în care văd de fapt ce face preotul acolo, în spatele dverei, în spatele iconostasului care acoperă tot. Până la urmă, toată lumea știe că acolo se întâmplă ceva mistic. Preotul acolo face treaba lui pe care nu știe nimeni. O transformare. Și copiii aceștia pot să fie pe post de ipodiaconi. Adică ajutoare? Exact, ajutoare ale preotului. În momentul în care iese preotul cu Evanghelia, tinerii pot să țină o lumânare, pot inclusiv să țină chiar și cădelnița. Deci se poate și ei capătă un anumit interes în a veni la biserică. Mai mult decât atât, se pot înființa centre de studiu. În care să aprofundeze să se aprofundeze, exact, învățătura bisericească, învățătura religioasă, creștină până la urmă, învățătura Sfintei Scripturi. Și astfel copilul, în momentul în care va merge acasă, va ști că a făcut un lucru bun, va povesti părinților și iată vedem impactul celor mici față de cei mari, impact care este putem să spunem că este de fapt urmarea acestui proces început de la cei mari, de la părinți care și-au dus copilul la biserică, pentru ca acesta să vină și să continue catehizarea pe care a învățat-o în biserică, să o continue acasă. Și acesta este de fapt viitorul bisericii. Este o predare din generație în generație, din părinți în copii, acestui obicei de a participa la biserică, de a înțelege, de a fi atent să înțeleagă ce se întâmplă acolo și de a dobândi acest dar al Dumnezeu al înțelepciunii. Exact. Timpul este pe sfârșite și vă mulțumesc pentru că ați răspuns invitației. Vă mai așteptăm ori de câte ori veți dori să veniți aici să discutăm și despre alte motive. Este foarte interesant să vedem perspectiva și modul în care un tânăr teolog vede biserica și vede viața bisericii, pentru că pentru mulți a fi credincios înseamnă a fi în vârstă, a fi om cu probleme, a fi un tânăr, o persoană mai înaintată în vârstă. Mai puțin sunt obișnuiți oamenii să vadă un tânăr care participă activ la viața bisericii și mai mult decât atâta propovăduiește prin cuvânt teologia. Încă o dată vă mulțumim, vă mai așteptăm. Vă mulțumesc și eu, cu mare drag accept orice invitație. Telespectatorilor noștri le spunem că îi așteptăm și data viitoare la aceeași oră, la ora 2, imediat după Ziua Bună Gospodar. Până atunci ne pot urmări pe adresele noastre de internet, pe www.regiotv.ro, Facebook, Cultură și Spiritualitate, sau să ne poți scrie la adresa redacției aronregiotv.ro. Rămâneți cu bine, până data viitoare, toate cele bune, Doamne ajută!